Bună ziua, prieteni, și bine ați venit pe canalul nostru. Haideți să vă arăt ce facem de mâncare. Fac o tocăniță cu ciuperci, cu carne din asta afumată. Eu am tăiat acolo vreo 3 cepe mici. Acum tai morcovi. Nu-i tai mărunt tare, că vreau să rămână așa mai bucățile. Vreo 2-3 căței de usturoi. Așa. Un morcov mare am tăiat în două ca să... Acum legumele le puneți ciuperci întregi, o să folosesc. Ardei o să tai. Haideți că o să pun un pic de sare ca să se moaie ceapa. Acum le tăiați legumele cât vă plac de mărunte. Așa. Punem ardeiul. Punem puțină apă ca să se moaie puțin zardavaturile astea, morcovii și cu ceapa, și nu prăjim mult. Așa. Lăsăm să se moaie puțin, foarte puțin. Ciupercile astea întregi o să le punem mai la urmă. Eu acum le facem o mămăligă. Uitați-ți din astea așa picuțe. Minunate. Sunt minunate. Cratița asta nu prinde. De-aia am pus în ea. Asta nu prinde deloc. O să pun și puțin bulion, pastă de roșii. O să pun și boia. Să încercați numai rețeta asta să vedeți ce bunătate de mâncare îi. Așa. Punem puțină boia. Cu mămăligă merge perfect. Și acum bulionul ăsta ce am de la mine, ce fac eu. Haide să plătim puțin. Deci așa ne trebuie apă ca să fiarbă. Așa.
Vedeți ce sos fain iasă. Punem astea, eu nu pun multe, că nu le mâncăm și de aia am zis să nu pun multe. 4 bucăți suficiente. Iar dacă rămâne, poate să și iei sosul la lucru. Vreau să pun pui de dafin. Punem așa 3-4 bucățele, că sunt mici. Așa. Și lăsăm să fiarbă. Sare punem la urmă. Mai dacă trebuie sau alte condimente punem la urmă, pentru că și asta e sărată puțin. Și o să revin. Haideți, dragile mele, să facem mămăliga. Eu am pus apă și sare. Mai un pic bun. O să facem un pic mai subțire. Că mie așa mi-o place. Mai subțire. Aici la sosul meu am mai pus puțină apă ca să aibă loc să fiarbă. Dar ce fain. Deja se îngroșase așa de fain și am mai pus puțină apă. Dar să știți că nu-i sărat. Deci asta nu-i sărată. Dați că nu stă telefonul bine și nu știu ce vedeți. Lăsăm să fiarbă mămăliga. Am un mălai acum mai altfel, mai grisat mai mult. Și o să revin. Haideți să vă arăt. Acum pun o bucată de unt. Așa. Mămăliga, să puneți. Dacă nu aveți unt și ulei puteți să puneți. Să vedeți ce fain iasă. Rămâne așa cremoasă și a doua zi. Mămăliga noastră e gata. Eu o fac mai subțire și o las ca o las în oală până să formează așa și după aia o răsturnă. Alții o răstoarnă. De multe ori dacă mă grăbesc și eu o răstorn și o las așa pe platou. Dar mie îmi place când se face așa în oală, faină. Super fain a ieșit. De sărată. E sărată. Destul. E iasă așa cremoasă. Îmi place mămăliga aspră. Haideți să ne uităm la tocăniță. Na. Hai un pic să scadă sosul, băgăm ciupercile și e gata. Bun, mămăliga o oprim și o să revin. Uitați, am pus și ciupercile, că am filmat, dar probabil că iară sunt multe și tot mă scoate. Dacă nu sunt atentă, uitați ce fain. Sosul e super, uitați. Așa. Mai lăsăm să fiarbă și atunci o să vă arăt după când pun în verdeața și
gustăm de sare, piper și vă arăt eu. Haideți să vă arăt, acum pun piper. Așa. Și o să pun verdeață, că nu am altă, o să pun din asta. Acum ce aveți? Pătrunjel, ce aveți? Și gata sosul nostru. O să vă fac prezentarea. Să vedeți. A ieșit o bunătate cu ciupercile astea. O bunătate. Haideți că vă arăt. Vă fac prezentarea. Și uitați, dragile mele, așa arată rezultatul final. Deci așa arată, pot să spun, cotlet de porc, ceafă de porc afumată, în sos de roșii sau sos de bulion cu ciuperci, mămăligă și brânză rasă. Am ras brânză feta, că mie îmi place foarte mult brânză feta. A ieșit direct o bunătate. Rapid. Eu de-aia tot timpul am din asta afumată. Când am ce face mâncare, imediat fac ori cu fasole verde, ori așa, sau cu ouă făcut, merge cu așa ca omletă. E o bunătate. Vă mulțumim, sper să încercați și această rețetă, simplă, dar gustoasă. O zi minunată vă dorim și revenim cu noi rețete. Bye, bye!